Fonoteca de Aur Stau așezată pe scaunul dureros, cu spatele întors puțin către ușă. Casa o țin ascunsă în dărâtul pleoapelor. Paznicul crede că dorm, bate în ușă. Schisesc câteva gesturi molcome cu mâna dreaptă. Nu dorm. Am căpătat obiceiul acestor gesturi pentru a fi lăsată în pace. Le fac mașinal dar în alți în preajma mea copacii, văd cărarea care suie regănându-și spiralele. Iarbă, fiecare fir de iarbă, florile, fiecare floare, păsările, soarele, nisipul îl auzi în sub mașii mei. De vale sună clopotele, e biserica neagră. O pânză de păianjen pe ale cărui fire întinse mai strălucesc picăturile ploii de vară. Pământul umed, mirosul de pământ umed, Printre trunghiurile noduroase, acoperișurile orașului, roșii. Cât de frumos este acest pământ al meu! Bucurie! Și dimineață nu! Reiau totul, săgeți de soare în diagonală, lumina aurită, orizont roz, freamă de frunze, miros de brad. Până la masa de prânz, mergeam încet prin cameră. De la ușă la fereastră, aveam în față un dreptunghi mare de cer, adeseori albastru uneori acoperit de animale stranii, de castele, de munți, de lacuri albastre și toate imaginele necând se deformau subtil în mereu alte și alte năluciri trecătoare. Mă întorceam spre ușe, masivă, cu întărituri de metal, adânc înfundată în cadru greu din lemn masiv, presărate pe ușe, pe cadru, nume, inițiale, date săpate cu grijă, dar puțin câte puțin cerul, fereastra, ușa, celula întreagă dispăreau. Nu le mai vedeam, nu mai vedeam nimic, nimic în afara unui băiețel vorbind cu câinele lui. Îl înconjurau iarbă, flori, un măr în floare, lumina unui cer însorit. Ici și colo, mai multe oi și miei. Câinele îi răspundea copilului lătrând și copilul înțelegea spusele câinelui. Copilul mai avea și un flaut fermecat, și mai avea și o dorință. Copilul ar fi vrut ca toți oamenii să fie buni, toți fericiți.